un luptător japonez înțelege un luptător african, cum înțelege și un luptător european. Pentru că esența luptătorului e aceeași peste tot. Metodele pot fi foarte diferite. Ca muzica, cumva. Mike Tyson vorbește cu Fisu și Fisu îi zice, vreau să fiu boxer. Se uită. În primul rând, eu te-am dat la toate școlile, te-am făcut, am băgat bani, deci tu să-ți dai pumni în cap cu alți muritori de foame. Și zice, și chiar dacă te-ai face, uite-te, tu n-ai murit de foame în viața ta, Da. tu nu știi ce e bătaia de bune. Că dai un pumn ca să mănânci. Tu dai un pumn ca să te vezi la televizor. O să te rupă băieții care chiar dau un pumn ca să mănânci. Ca să mănânci. N-ai ce să faci în Daghestan. Ăia au wc în fundul curții. Hai să facem show, yeah. Mic disclaimer. Veți auzi în primele 2 minute și 30 de secunde ale acestui podcast că vocea mea se aude mult mai groasă decât în realitate. Acesta nu a fost un efect intenționat, a fost din cauza unui soft pe care l-am folosit ca să refac calitatea audio, pentru că primele 2 minute 30 s-au tras din cameră, nu din interfața audio, pentru că am uitat să apăs butonul de înregistrare de pe interfața audio, se și vede pe filmare când apăs butonul. Îmi pare rău pentru acest deranj, trebuie să știți că acest efect nu a fost intenționat. Nu vă mai rețin, vă mulțumesc, vă mulțumim și vizionare plăcută. Mulțumim că ați venit. Eu vă mulțumesc și bine ați venit în mica, dar inimoasa noastră casă filozofică. Din păcate am fi putut să vă arătăm niște lucruri mai frumoase decât pe noi doi, dar plouă, așa că singurul lucru mai drăguț sperăm să fie conversația pe care o vom avea. Da. V-am chemat pentru că de-a lungul episoadelor noi am avut în mare parte sportivi, am avut din mare parte din jiu-jitsu, cred că doar din jiu-jitsu, antrenori, competitori, am avut de toate părțile și ce am observat e că noi cumva întotdeauna ajungem să facem oarecare filozofie, fie a sportului, fie a vieții, fie așa. Și v-am chemat pe dumneavoastră ca să ne ajutați și dintr-un punct de vedere mai certificat un pic, că noi o facem așa, un pic după ureche, știți, facem cum ne vine nouă, mai la îndemână, în zona în care, se spărte. Și voiam să vă întreb, că asta a fost ultima, o chestie pe care am tot discutat în ultima vreme, dacă credeți, sau cum credeți că am putea noi, generația noastră, mă refer, tinerii, să compensăm lipsa de third space-uri, știți? Ceva pe care îl facem între muncă și stat acasă. Că înainte, din ce știu, era, că asta e teoria din sociologie, era biserica. Și asta s-a schimbat, adică nu mai... Bun, acum o luăm cu începutul. Da. Da? Există o foarte mare legătură între filozofie și artele marțiale. De altfel, cel puțin în tradiția orientală în care artele marțiale se împletesc cu budismul și cu reflexia zen-budistă, cei care practică artele marțiale erau numiți gimnosofiști. Da? Adică grecii numeau gimnosofiști. Știi că ei se refereau în principal la yoghin, dar exista în paralel și această tradiție a dezvoltării relației dintre corp și mit. De altfel, unul dintre, să zicem așa, promotorii și ambasadorii artelor marțiale moderni, poate cel mai cunoscut actor de arte marțiale, Bruce Lee, are o licență în filozofie, cred că la Universitatea de San Francisco, și a scris câteva cărți, pentru că el considera că artele marțiale sunt o formă de căutare și o formă de interogare a sinelui și de descoperire a lumii. Adică, dincolo de aspectul ăsta, să zicem așa, competitiv și spectaculos, da? Există totuși această dimensiune care este foarte interesantă și foarte importantă, în care mintea și corpul conlucrează pentru a descoperi un adevăr despre lume. De altfel, artele marțiale sunt nu numai o confruntare, dar și un dialog.
Ai un dialog foarte important și să dau un exemplu apropo de legătura asta de cunoaștere prin confruntare. Bătălia lui Iacob cu îngerul, care e descrisă în Vechiul Testament, nu? Iacob se bate cu îngerul toată noaptea și îngerul se dovedește a fi Dumnezeu și spune, acum tu l-ai văzut pe Dumnezeu, l-ai cunoscut, în sensul că ai avut o interacțiune foarte puternică cu el. Deci, aș spune că nu întâmplător facem acest podcast aici. E amuzant că menționați asta pentru că noi am schimbat locația de podcast și am făcut un banner. Ca atunci când suntem în deplasare, bine, acum n-am mai venit că era foarte și ploua, nici n-aveam bannerul la îndemână, dar pe banner, exact în stânga sus, este acea imagine cu Iacob și îngerul. Da, Deci pentru că e este o o imagine, referință- e o imagine foarte importantă și în comunitatea celor care practică artele marțiale, această dimensiune spirituală este foarte importantă. Sigur că, da, în lumea confundă artele marțiale cu violența stradală de cele mai multe ori, însă există totuși și o altă dimensiune care e mult mai importantă din perspectiva artelor marțiale, aceea de disciplină, de ordine interioară și ordine exterioară. Și dacă ne uităm la marii promotori și inițiatori, vedem niște oameni care au căutat în toată existența lor un echilibru exterior și interior. Acum revenind la chestiunea legată de ce ai spus tu de spații intermediare, da? De spațiu de interval, al treilea loc, cum ar veni. Vreau să vă spun că, de fapt, noi suntem într-o paradigmă foarte nouă, cu această împărțire dihotomică între locul de muncă și locul de casă. În general, noi ne-am sedentarizat destul de recent. Știu că nu pare, dar noi trăiam împreună la oaltă. Da. Și ca specie mă refer, ideea asta de a ne separa în case individuale și mergând până la camere individuale, ceea ce este foarte recent. Dacă cei care ne privesc au vizitat Humuleștiul, unde s-a născut Ion Creangă, unul dintre chestiunile șocante este că e o singură cameră. Adică, toate poveștile alea cu copii, cu mâțe, cu părinți, totul se întâmpla într-o singură cameră, toată lumea trăia împreună și atunci exercițiul de a locui și de a munci era comunitar și atunci spațiile astea intermediare, de fapt, exista practic un singur spațiu pe care tu îl experimentai și în felul ăsta, prin intermediul bisericii sau al templului, hai să spunem așa, extindeai spațiul la nivelul întregii comunități. Deci aveai spațiul familiei și spațiul comunității. Acum, sigur că, bun, societatea în care noi trăim e organizată un pic altfel, nu? Toți copiii au camera lor sau în sfârșit visează să aibă camerele lor. A devenit acum un fel de condiție sine qua non a locuirii. Fiecare persoană trebuie să aibă camera lui. Toată lumea se duce într-un loc unde trebuie să muncească, care loc, cu excepția celor care fac street art sau mai știu eu, sunt itineranți. E de obicei un birou, de multe ori e un cubicul, un spațiu deschis și cineva stă undeva acolo într-un loc. Și spațiile intermediare sunt spațiile de socializare care au două valențe, una sacră și una profană. Cea profană a rămas, e barul, nu știu, spelunca, cârciuma, clubul, puburile, da? Ele subzistă și, deși și aici e o problemă, pentru că se pare că tânăra generația ta nu mai bea cum se bea pe vremuri și dau faliment. Da. Deci ar fi... E adevărat. E adevărat. Nu știu de ce nu mai beți. Nu e ideea să nu mai beți, dar băutura avea și această dimensiune pozitivă prin multe alte dimensiuni negative. Da.
și anume că îi aducea pe oameni la oaltă. Sigur, nu când erau minori, da? Să nu ne înțelegem foarte bine, trebuie să aveți 18 ani, recomandarea e 21 și vreau să vă spun că cel mai bine ar fi după 25, că atunci creierul vi s-a format complet. Dar se simte lipsa acestor interacțiuni. Din păcate, formele comerciale care au încercat să substituie interacțiunea, de exemplu, petrecerile pentru copii de la McDonald's, da? Da. E o chestie foarte bună, dar nu are toate dimensiunile. Deci există partea asta profană care se întâmplă, adolescenții se văd în cluburi, în cafenele, tinerii natural vor să fie unii cu ceilalți. Ce a dispărut pe bună măsură dimensiunea sacră a întâlnirii comunitare. Faptul că, de exemplu, mergeai la biserică sau la templu sau chiar și în timpul comunismului, exista o dimensiune solemnă a culturii înalte, adică te duceai la operă, de exemplu, Da. te duceai la teatru. Deci știți că teatru și opera aveau la pauză acele foaiere în care oamenii interacționau, da? Era o formă socială, sigur te îmbrăcai frumos, deci iarăși solemnitate ca la biserică, era încercarea comuniștilor de a substitui viața comunitară solemnă religioasă cu una solemnă nereligioasă. Eu vă întreb pentru că cred că pentru majoritatea oamenilor, adică pentru 70, chiar 80%, toți cei care sunt la noi, la Jiu-Jitsu, merg acolo inclusiv pentru comunitate. Adică e foarte greu să apare acolo și pur și simplu să reții lucrurile atât de repede să devii competitor. Adică eu, de exemplu, nu sunt un competitor strălucit deloc, adică nu mă ascund cu chestia asta. Dar și mulți dintre prietenii pe care mi-am făcut acolo, nu merg acolo neapărat ca să aibă rezultate competitive sau nu merg nici măcar pentru o oarecare... Merg și pentru autoapărare, într-o anumită măsură, dar cei care merg și care rămân cel mai mult din ce am observat, merg pentru comunitate, merg pentru faptul că este e și un pic profan cumva, că suntem majoritari băieți, așa și puțin cam ca în armată, sunt aceleași... Da, miștouri, l'esprit de așa. corps. Da, faceți o brigadă. Exact, da. Și nu știu neapărat, adică sigur lipsește sacralitatea asta pe care o menționați dumneavoastră. Deși, bun, nu am o experiență directă cu jiu-jitsu, știu doar de familia Gracie, care e celebră și a schimbat fața MMA-ului, dar există un tip de ritual, pentru că jiu-jitsu vine din niște arte marțiale mai vechi și există un mic ritual. Da? Faptul că te îmbraci în alte haine, de exemplu, da? Saluți de fiecare dată, saluți adversarul. Plus că, acum, sincer, fie vorba între noi, jiu-jitsu acum este, să zicem, sportul de combat preferat al celebrităților. O să câțiva actori. Exact la el mă gândeam. Tom Brady e centură mov, mi se pare, și e un competitor bun, Tom Brady. Da, citeam la un moment dat. Citeam de Tom Brady că a fost la un concurs, nu și-a dat nimeni seama că e el și chiar a câștigat, a luat un loc pe podium. Mi se pare că și Keanu Reeves practică jiu-jitsu. Sigur, acum sporturile au fost întotdeauna locul preferat al tinerilor pentru întâlnire și socializare. Adică încă din Grecia antică, din totdeauna, sportul i-a adus la oaltă pe tineri și nu numai doar pe băieți, cam sporturile de combat, deși acum sunt și multe fete care fac asta. Dar în general orice activitate de tipul ăsta comunitar, dansurile, de exemplu, știu când eram eu mic, la români, fotbal, erau dansuri populare și fotbal, da? Și era o plăcere așa, te duceai cu oamenii, mai aveai deplasări, practic era și o tabără, cercetași, iarăși sunt o formă extraordinară de socializare. Avem cercetași în România, te plimbi, faci diverse chestii, faci bivoac, înveți să trăiești. Americani, scouts. Nu, sunt exact la fel ca americani, pentru că toți cercetașii ăștia sunt un fel de chestie internațională. Sunt ca bandele de motocicliști, ca Hells Angels. Chapters. Deci este capitolul România, cercetașii României, care sunt afiliați la nu știu ce. Este și pentru fete.
Da, și eu cred că, de exemplu, sportul e un mod minunat de a-ți face prieteni, mai ales că interacționezi în mod constant cu ei, iar sportul de combat te învață și să gestionezi niște lucruri foarte interesante. Adică, de exemplu, fair play-ul ăsta de care ai nevoie, nu poți să te duci acolo și să fii... Lumea crede că te duci acolo la bătaie și îi bați pe ea. Nu, tocmai că înveți să nu-i bați pe ea. Adică înveți să te controlezi, să administrezi ceea ce e natural și mai ales acum, sincer, între băieți, tot timpul e o soi de competiție. 100%, da. Dar competiția trebuie să fie în același timp moderată de cooperare. Dacă de fapt nu e ca într-o armată, ești competitiv față de cel de lângă tine, dar în același timp împreună faceți o echipă. Și cred că e un lucru foarte bun că tinerii se duc și mai fac încă sport. Mie mi se pare, de exemplu, că pericolul este mai degrabă să se ducă în activități în care nu au o interacțiune directă cu semenilor. Cum ar fi spațiu virtual. Asta o să vă și întreb, că am observat că există o creștere foarte mare. Majoritatea persoanelor acum aleg spații virtuale, fie că sunt, nu știu, Discord, sunt mulți care stau pe Discord sau stau și se joacă. Avem o cruciadă cu League of Legends. Mereu spune fraților, nu mai există League of Legends? Da, toată lumea sunt mulți. Ține pe vremea mea League of Legends. Ce-i drept, e un joc longeviv, adică asta putem să ne asumăm. Dar noi avem o cruciadă cu League of Legends. Adică noi toți ne-am pierdut și eu sunt un mic copil. Eu mi-am pierdut în jur de 600 de ore pe League of Legends sau pe acolo, dar toți ceilalți au bătut mia. Până că n-am fost bun la joc. Au bătut mia 100%. 100%. E majoritatea ăstora care încă se joacă acum League of Legends au bătut mia. Dacă te joci de atâta timp, ți-a rămas în... Da, probabil că face parte din această ispita comodității, adică totuși nu e un efort extraordinar de mare, stai la tine, nu interacționezi cu alții, e competitiv, dar pierzi niște dimensiuni ale întâlnirii cu celălalt. 100%. Și asta e că e competitiv. Că am avut o discuție cu Sabin de la noi de la sală, care e un competitor foarte bun la jiu-jitsu. Și-a luat recent centura maro, felicitări Sabin. Și el tocmai fiindcă e un tip așa super competitiv și îi place ideea asta să ai one-up pe cineva, să zici că mamă, beată l-a bătut pe ăsta, aceeași chestie se extinde și față de jocurile astea multiplayer. E aceeași chestie de I punked someone. Eu mi-aduc aminte că, deci când, bun, în așa vremuri memoriale, când jucam Street Fighter, pe vremea mea era Street Fighter, jucai Street Fighter cu încă ceva, și era My Kung Fu is better than yours. Adică și în lumea asta a programatorilor, a jucătorilor, era exact ca în lumea artelor marțiale, da. My Kung Fu is better than yours. Da, sigur că e ceva inerent uman, adică chestia asta de competiție. Problema e dacă reușești să scoți ceva bun din ea. Adică și pe vremea mea în liceu și eu am pierdut niște ore întregi cu jocuri de tipul ăsta. Unele au supraviețuit, Heroes, de exemplu. Heroes e, cred că cel mai longeviv. Heroes of Might and Magic? Heroes of Might and Magic, da. Heroes, erau colegii mei, jucau Heroes în delir. Mie mi se prea puțin violent. Făceau shooterele. Mai multe mă lăceau, dar... Da, era o chestie, ceva cu niște naziști. Mai vechi decât Wolfenstein. Wolfenstein, exact, Wolfenstein, da. Mi se părea foarte interesant, făceai diverse chestii. Însă era mult mai interesant să te duci la un sport, aveai acolo o echipă, te întâlneai cu alții, te duceai în deplasări dacă era sport de echipă. Eu am făcut puțin handbal și aveam diverse meciuri cu alții și știu din liceu, echipa de basket a liceului, și erau foarte populari băieții care mergeau la sporturi, mai ales astea de echipă. Și cred că faptul că tu cunoșteai oameni te ajuta foarte mult să depășești o anumită barieră, pentru că dacă interacționezi doar în mediul virtual, nu e chiar același lucru. Plus că mediul virtual exacerbează anumite caracteristici. Una este să te întâlnești cu cineva, de chiar și când te înjuri.
Adică nu te juri cu cineva care e în fața ta și există riscul de a suporta pe propria piele destul de Consecințele, rapid Și consecințe. asta e o chestie pe care o afli foarte repede, oricât de bun ai fi la jiu-jitsu, ceea ce, uite, că nu e o problemă pe care o am eu, afli că și nașul și are nașul, știi? Adică, Da, și confruntarea fizică e întotdeauna, adică chiar și dacă pare că e o diferență mare, e întotdeauna o mică surpriză. Nu știi. Oamenii nu respectă regulile ca la carte, adică poți fi surprins de cineva la care nu te aștepți și atunci oamenii în general dezvoltă un fel de, să zicem așa, înțelepciunea întâlnirii, da? Apropo de chestia asta cu înțelepciunea întâlnirii, nu, în România, în trafic, toată lumea, nu știu dacă conduceți, eu vă spun să nu faceți asta, dar foarte multă lume, e foarte multă nervozitate în trafic, da? Și oamenii schimbă tot felul de opinii, se dau jos din mașină și așa mai departe. Eu am ajuns la un moment dat în America și observam ce politicoasă e toată lumea, adică toată lumea era extrem de politicoasă și la un moment dat trebuie prietenul meu, zic, bă, da, voi nu vă enervați, adică, uite, ăsta e un nesimțit, ăsta e care zice, și ba da, ne enervăm, dar dacă nesimțitul are un pușcoci mai mare decât al meu. Și atunci, faptul că lumea era înarmată în statul respectiv, da, introducea această dimensiune a prudenței și precauției, pentru că nu știai peste ce dement mai mare decât tine dai și ăla are un pușcoș mult mai mare. accesibil. Acum la noi, sigur că sunt multe, apropo de chestia asta, sunt multe moduri în care energiile care se strâng se eliberează. Sportul e unul dintre cele mai bune supape de descăciușare acestor energii, iar sporturile combat cu atât mai mult pentru că au și latura asta competitivă, adică ai un dublu câștig. Da, Unul fizic, pentru că faci chestii fizice și doi, este și un bun exercițiu social de a te poziționa pe tine într-un soi de ierarhie și de a te relaționa cu alții. Da? Și e chiar fizic, asta îmi place foarte mult. Nu, când fugi așa și ești primul, nu e nimeni, adică tu ești pe culoarul tău, ăla fuge în stânga, fuge în dreapta. E într-un fel bun, ei bătut pe ceilalți. Dar nu e același lucru când e o competiție direct. Pui mâna pe ăla, pui mâna pe Asta tine. e interesant ce a spus, că știi, și parcă nu prea mai există așa ierarhie. Și e funny că eu m-am apucat de sport foarte târziu, adică când am venit aici în București am început să fac mai serios, că mai făceam și înainte, da, așa, odată o bere, că tot. După un antrenament nu mergea. Bine, n-am fost bun alcoolic pe ceva de ușor. Eu aveam și 18 ani, 19 ani și eram în limite legale. Dar eu fugeam de ierarhie și de ideile astea, mi se părea când, bine, și adolescența. Și acum, în mod nu neapărat surprinzător, cumva mă simt mai, cum se numește, mai liniștit într-o ierarhie. Chiar dacă știu că nu mai am mult până ajung sus. Ierarhiile sunt o formă de ordine. Da. Și e o formă de ordine care are, bun, când ești tânăr, da, adolescent, vezi ordinea ca ceva represiv. Tu vezi ordinea, nu vine maică ta și zice fă-ți ordine în cameră și tu nu vrei să-ți faci ordine. Da, ordinea înseamnă ceva ce este impus de altcineva, tu trebuie să te supui, atunci e normal să ai un gest de rebeliune și e foarte firesc la tinerețe să fii rebel într-un anumit sens. Da? Orice ordine are și această dimensiune a constrângerii. Dar pe măsură ce urci în vârstă, îți dai seama că ordinea are și un extraordinar de mare avantaj, inclusiv ierarhia. Și anume, scade nivelul de competitivitate în așa fel încât nu mai e un război al tuturor împotriva tuturor. Pentru că existând ierarhie și existând ordine, tu nu trebuie simultan să lupți și în sus și în jos și în stânga și în dreapta. Pentru că sunt niște reguli, trebuie să treci niște etape, da? Nu e ca și cum în lumea academică, nu ai fi copleșit dacă după ce ai terminat liceul ar trebui să intri direct la doctorat. Clar. Bun, Nu știu oameni unde să- de absolută excepție, da? Care, cum a fost Terence Tao, de exemplu, un foarte mare matematician, sau
un fizician sud-corean care e cel mai inteligent om din lume, care au terminat doctoratul la 11 ani, la 13 ani, ceva de genul ăsta. Bun, pentru ei, da, dar ei nu intră în schema generală a lucrurilor. Atunci te-ar copleși lucrul ăsta. Și atunci zici, dom'le, cum era la sport? Adică dacă te-ai apucat înainte în adolescență, când în general există sporturile, cam la toate sporturile sunt niște ierarhii pornind, nu sunt ierarhii, niște grupe pornind de la vârstă. Da. Da? Deci competițiile se fac pe vârste. Și e și natural să fie pe vârste. Există niște containment acolo. Da, pentru că nu... Eu țin minte, de exemplu, la handbal, am avut o zi extraordinar de bună ca portar. Dom'le, m-a apărat absolut tot. Deci, și ea m-a enervat. Eu zis că e enervat, n-a reușit unul să facă. Și la un moment dat s-a enervat unul, de fapt nu s-a enervat, s-a amuzat, un tip mai mare, da? Era în grupa de vârstă un pic mai mare. Și el tot vedea că eu respig, apăream, ziceai că sunt o panteră acolo. Vine ăsta, mă, și dă una. N-a vrut să-mi dea gol. Da. A dat în mine. Păi, tată, mingea aia în față o să uit, nu o să uit câte zile. M-am băgat în poartă. Da. Și îmi dădea să... Nu avea niciun rost să... Știi? Nu avea niciun rost să te duci să ai o confruntare cu ăia mari. Adică oricât de bun erai tu, în nivelul ăla diferența era atât de evidentă și pregnantă încât... Și atunci asta simplifică viața. Nu? E ca și cum, nu știu, în jiu-jitsu e sistemul clasic de centuri, nu? Centuri, da. Aia doi centura cea mai de jos, te bați cu unul neagră sau ca cea mai de sus, pentru că nu, culmea e că s-ar putea să-l bați odată din greșeală. Da. Adică nu e 100% că o să câștige ăla. Este 99,999 perioadă nouă. Și atunci te gândești de două ori. Poate mă iau de unul care are centură mai mică, așa, Da. deasupra mea cu o categorie. Ce lăsa pe să te surprindă? Asta e chestiunea interesantă. De ce sunt bune sporturile astea? Și sportul în general și sporturile combat în special. Pentru că ele îți revelează o dimensiune fundamentală a existenței, și anume că existența nu stă în controlul tău. Îți arată că există celălalt și celălalt nu este anticipabil 100%. Da. Da? Se scoate garantat din solipsis. Într-adevăr, te scoate radicalist. Adică, în cazul sporturilor de combat, primești o palmă de la... Bine, câteodată un picior sau o căzătură de la realitate. Și atunci înveți ceva fundamental despre lume. Da? Adică înveți că există ceva non-anticipabil, înveți să faci față, să fii rezilient, înveți să te ridici. Cea mai importantă chestie este să cazi. Și a doua cea mai importantă este să te ridici. Și asta orice contact cu realitatea e benefic pentru om. De asta spun că jocurile virtuale, toate înleznirile astea, da? Noi trăim într-o societate în care, să zicem, vectorul nostru este vectorul civilizațional. Și vectorul civilizațional, pe scurt, este reorganizarea naturii în așa fel încât nouă să ne fie mai ușor. Noi, dacă ne uităm, puteți să faceți chestia asta acasă. Încercați să vă uitați în jurul vostru, să vedeți ceva ce nu a fost rezultatul unei alegeri deliberate a unui om. Și să vedeți că până și copacii n-au crescut natural, spontan. Da? În mediul din oraș, de exemplu, de multe ori, copacii ăia sunt plantați de cineva. Cineva a decis că aici va fi un copac. Cineva a tăiat buruienile. Cineva a selecționat numai o anumită chestie. De multe ori nici păsările pe care le vedem nu sunt... Și ele sunt într-un fel selecționate. Și atunci oamenii cresc sau dezvoltă ideea asta cum că natura, exteriorul poate fi 100% controlat și 100% determinat de voința lor. Da? E ca și cum ai spune, domne, dar noi suntem stăpânii lumii acestea. Ori nu e chiar așa. E interesant că în ce spuneați dumneavoastră, lipsa asta de control pe care practic ți-o relevă sportul, relevă sau relevă? Da. Da. Ți-o arată. Ți-o arată, da.
practic am observat că există o oarecare corelație. Toți cei care trec de un nivel anume în jiu-jitsu, cel puțin din punct de vedere competițional, au o oarecare legătură cu spiritualitatea. Fie că sunt religioși, că bine, și religia e tot o ierarhie. Da, e un mod de a reorganiza lumea Da. spirituală. Sau ceva mai, nu știu, spiritualitate din asta modernă, gen Law of Attraction sau, cum zicea Conor McGregor. Visualize. Fazele. Da, bun, există un gen de spiritualitate. Adică Andrew Tate, care și el e un sportiv, are și el un tip de spiritualitate. Și într-adevăr, pe măsură ce marii maestri, prin intermediul confruntărilor, descoperă natura realității. Adică și, în general, ei sunt oameni care se smeresc în fața descoperirilor de tipul ăsta. Pentru că ți se revelează complexitatea lumii și îți dai seama că acolo te afli în fața unui mister, unei frumuseți, dincolo de capacitatea ta de a o pricepe cu totul. Practic vezi desfășurarea liberului arbitru în timp real, pielea ta. Da, vezi, e foarte bună observația ta. Da? Dacă te învață ceva chestiile astea, este... și stau și mă gândesc că nu... Uite că tot îmi vine Bruce sau frații Gracie sau... Da? Deci, când a început MMA-ul a început ca o reacție la ideea combatului ritualizat. Da? Și ții minte că și Bruce Lee spunea chestia asta, Doamne, toate stilurile, toate chestiile astea n-au nicio relevanță. Nu? Esența artei marțiale este următoarea. Doi oameni, unul stă în picioare, unul cade. Da? Și sigur că tu vei bun, dar e ceva mai mult de atât. Într-un fel e ceva mai mult de atât, dar într-un alt fel, dacă înțelegi natura, esența demersului, aia îți spune ceva despre lume. Adică îți spune ceva mult mai mult decât dacă te ascunzi în spatele unor reguli care ele au rolul lor. Adică și regulile sunt importante. Dar la un moment dat se șterg toate regulile. Da. Adică regulile sunt bune în momentul când înveți. Pentru că nu poți să sari direct în nicio disciplină, inclusiv în spiritualitate. Așa. Bun, spiritualitatea de pile, poți fi răpit până la al 7-lea cer, al 5-lea, al 6-lea. Dar în general, dacă e o chestiune de învățat, presupune niște etape. Dar noi de multe ori esențializăm etapele, adică mijloacele, în dauna scopului, adică finalității. Adică finalitatea rămâne în mod fundamental cea descrisă de natura realității. În ce sens? Poate că nu mă exprim foarte clar acum. Ok. Bun, deci dacă natura confruntării cu celălalt este, bun, să câștigi. Dar ce câștigi? Ce câștigi? Bună întrebare. Ce câștigi că îl bați pe celălalt? Bun, ok. Că dacă câștigi că ți-ai făcut voința ta, nu? Asta înseamnă că tu nu ai ieșit din tine. Adică tu nu-l cunoști pe celălalt. Celălalt rămâne doar un obstacol care dispare. Da? Dar în momentul în care tu, confruntându-te cu celălalt, le descoperi pe celălalt, da? Și fie nu se mai întâmplă voința ta, fie se întâmplă voința lui, da? Atunci ieși din tine. Și într-un anumit sens, da? Acum, dar cu totul și cu totul altceva, înveți mai mult de înfrângeri decât în câștig. Înseamnă că am învățat foarte mult. Hai că înfrângerile, știi de ce? Pentru că înfrângerea îți spune ceva despre tine. Da. Câștigul îți deschide încă o perspectivă. E ca la munte, da? Știi minte, e un traseu, un buceci, în care urci destul de abrupt și vezi așa vârful în față, știi? Și urci și când ajungi sus, vezi că mai e încă un... Da. Și nu știi niciodată dacă ai ajuns până la capăt. Dar e interesant asta pentru că poate să fie așa, dar am văzut și la samurai, am citit asta, Hagakure. Hagakure. De Yamamoto Tsunetomo, parcă, nu? Da. Și acolo cumva dădea un pic în solipsism.
Ideea în care spunea că nu există un adversar, că adversarul e cumva o reflexie a ta și mai spune asta, cu the way has no end. Exact în același... E complicat. Asta, de exemplu, samuraii sunt buni. E toată spiritualitatea aia orientală care intră în Bushido, calea. E o cale. Da. E ca Kung Fu. E tot o cale. Și o cale de cunoaștere. Cunoașterea lumii, cunoașterea realității și cunoașterea ta. Și în esență noi suntem la fel. Că de-aia e și posibilă societatea. Și atunci când fiecare oponent e și o parte din tine. Există câteva chestii. Există un film foarte frumos făcut pe ideea asta, în care joacă Jet Li și un mare actor de arte marțiale japoneze, în care e faimoasa chestie, nu Ninja versus Shogun, versus, nu Shogun, cum se zice, Shaolin, da? Shaolin Pro Academy. Ce seria asta în care vin japonezi, se bat cu chinezi și care sunt mai buni. Dar filmul ăsta e diferit. Filmul ăsta e tot bine, chinezi și cu japonezi, și ajunge mare maestru japonez față în față cu Jet Li, care era... Și se bat și la sfârșit se dovedește că maestrul lui Jet Li era cel mai bun prieten al maestrului japonez. Și că maestrul japonez a venit nu ca să-i arate lui Jet Li care artă e mai bună, ci să-i arate că e aceeași artă. Ce tare. Și foarte frumos, adică dinamica dintre cei doi actori principali, se pare că e un actor celebru japonez, care juca în filme cu samurai și cu Jet Li. E foarte interesant, pentru că acolo ei discută exact de chestia asta. Asta e o cale, da? Combatul e o cale de cunoaștere a ta, a celuilalt, a ieșirii din tine. Și atunci, cumva, dacă ăsta e scopul, dacă tot ceea ce vrem să cunoaștem realitatea, atunci pe unde o iei contează mai puțin. Dacă ai în minte întotdeauna scopul. Și de multe ori oamenii își rigidizează alegerile legate de calea particulară, fără să-și dea seama că toate căile duc în același loc. Și ai senzația că mergi în altă parte, dar de multe ori, de fapt, ideal ar fi că adevărul e adevăr. Nu e că mergi în altă parte, mergi în aceeași parte, dar pe un drum diferit. Sună un pic ca ecumenism totuși, nu? Sună ecumenism în măsura în care adevărul este, cum să spun eu, adevărul prin natura sa e de neschimbat. Acum, tu poți să te gândești, să te apropii de el într-un fel, sau poți să zici că ăla nu e așa. Problema ecumenismului este că de multe ori oamenii vor să fie împreună fără să stabilească cu claritate natura adevărului. Pe de altă parte, în schimb, asta e o discuție foarte complicată, în sensul în care, cel puțin dimensiunea asta teologică, există foarte multe, să zic așa, aluviuni istorice. Păi, dau un exemplu, de săptămâna trecută, Papa Leo al XV-lea sau al câtelea a spus că problema filioque este o non-problemă, că Biserica Catolică va readopta crezul niceo-constantinopolitan fără adausul filioque. Și a spus că această chestiune nu este o chestiune esențială de diferență față de Biserica Ortodoxă. Ori asta este unul dintre punctele cele mai... dintre ortodoxii și catolici. Sunt mai multe, sunt așa numitele puncte florentine. De aici apoi de principală problemă. Pentru că e în crez. Da. Adică e nivelul cel mai înalt al mărturisirii de credință. Și, bun, evident, nu, ortodoxii s-au bucurat. De genul, I told you so, acum 1000 de ani, dar n-ai vrut să asculți. În schimb, teologii catolici au rămas suspendat, pentru că nu, sute de ani căutau justificări pentru chestia asta. Vine papa și zice că nu e important. Ce e interesant aici este că discuțiile de tipul ăsta, mai provocat de la ecumenism, da? A intenționat asta. Exact, discuțiile de tipul ăsta sunt de multă vreme, adică secolul 20 e plin de discuții de tipul ăsta. Și este de asta spun că oamenii
confundă niște ecumenii. Există ecumenismul ca un proiect politic. Proiectul politic este cum ar veni federalizarea, nu, să se strângem toate statele astea mai mici într-un singur stat condus de așa. Da. Deci, și asta e un proiect politic. Dar există un ecumenism care înseamnă nimic altceva decât încercarea de a aduce la oaltă o familie. Care e altceva. Adică nu este un proiect exterior, da? Adică din afară, genul, hai să fim mai bine organizați. De exemplu, nu, noi creștinii suntem în opoziție cu islamul, să zice. Nu? Păi hai să ne unim toți, nu? Să ne confruntăm cu ei. Dar există și cealaltă chestiune care vede lucrurile într-un mod mai degrabă mistic sau mai degrabă religios sau teologic, în care e vorba de refacerea unei unități fundamentale. Iar această refacere trebuie făcută întotdeauna pe baza adevărului. Adică principiile fundamentale. Nimeni nu e împotriva unirii bisericilor. E absurd. Nu am stat 1000 de ani împreună. Da. Nu, adică avem aceeași scriptură, aceeași sfință, aceeași învățătură. Da? 1000 de ani. Nu 1, 2, 3, 5, 8. 1000. Și după aceea nu ne-am mai înțeles. Și evident că vrem să ne înțelegem. Adică dar trebuie să ne înțelegem păstrând adevărul. Și aici e problema. Nu putem să ne înțelegem doar ca să ne înțelegem. De asta spun că și în artele marțiale, ca peste tot, faptul că tu ai în vedere adevărul, adică finalitatea, da? Și finalitatea nu înseamnă neapărat, cum să spun eu, o finalitate legată de modalitate. Da? Că, de exemplu, tehnica mea e mai bună decât tehnica ta și tehnica mea ar trebui să... Nu, tehnica ta ar trebui să dispară și tu să împărtășești tehnica mea. Tehnica Da? Pentru că mulți asta înțeleg. Doamne, e tehnica adevărată. Deci nu e tehnica adevărată, ci ceea ce este adevărat este natura realității confruntării. Iar, uite, Adevărat în ce sens? Adică... adevărul filozofic vorbind, da? E o discuție mai complicată. Filozofic, noi am avut ideea unui ontologia adevărului ținea de adevăr ca având o anumită esență unică, nu? Da. Care stă în fața tuturor. Ulterior, noi am considerat adevărul ca fiind mai degrabă o chestiune legată de consens. Un consens, ce zic unii, ce zic alții. Apoi ne-am gândit că adevărul, ca să îl facem mai ușor de gestionat, este redus la ceea ce este eficient și ceea ce ne folosește. Da? Asta e o viziune mai pragmatică. Da. Adică ce rost are să învăț, nu știu eu, să zicem, jiu-jitsu, dacă mă bate unul care face, nu știu eu, zici și tu un exemplu, altă artă marțială. Da? Și atunci toată lumea nu trebuie să învețe cea mai eficientă artă marțială. Krav Maga. Da, uite, Krav Maga. Da, Păi, de ce? E cea mai eficientă. Nu știu, fac ei reclamă. E well advertised, cel puțin, da. Da, bun, tot timpul există niște unii care spun noi suntem experți în așa, noi suntem ăia, serviciile speciale care au făcut și au dres și uite că, sau cum e la ruși, au și rușii. Sambo, da, nu asta așa. O chestie de asta. Deci, dom'le, aia e cea mai bună. De ce rost are să mai dau banii pe jiu-jitsu, pe karate, pe aikido, pe toate astea? Mă duc la aia și îi bat pe tățăile. Aici voi mamă jiu-jitsu, avem sambo acasă. Exact. Ce mai trebuie și chestia asta? Și asta ignoră faptul că fiecare modalitate sau fiecare mod, adică și în filozofie, la fel, avem zeci de tipuri de filozofie. Și eu zic, doamne, ce-ți mai trebuie fenomenologia, că noi cu epistemologia analitică am rupt tot. Sau avem științele cogniției, la naiba cu prostiile voastre psihanalitico, nu știu cum, da? Chestiunea e că, sigur, fiecare disciplină sau fiecare mod de abordare a lumii are un sâmbure de adevăr în sensul că e o intuiție particulară într-un anumit moment temporal a unui adevăr care e acolo tot timpul. Că, și oamenii ăștia comunică unii cu alții
tocmai datorită că e intuiția aceluiași adevăr. Adică un luptător japonez înțelege un luptător african. Cum înțelege și un luptător european. Pentru că esența luptătorului e aceeași peste tot. Metodele pot fi foarte diferite. Da? Ca muzica, cumva. Nu? Da, poate să fie foarte diferite. Și muzica. Te uiți un pic și vezi noțiunea asta, care mie nu-mi place noțiunea, dar se și face mod acum, autentică. Ok. Da? Deci, eu nu ascult manele că nu sunt autentice. Adică eu ascult muzică lăutărească, dar nu ascult manele, că nu sunt autentice. Da. Eu ascult rock progresiv, dar nu ascult rock de ăsta comercial, că nu ia, uite. King Crimson. Așa, King Crimson, da. Așa, mă zgâri pe ochi. Dar nu ascult Manowar care au chiloți cu blană. Adică nu pot să-i ascult pe unii care umblă cu un chilos cu blană. Da? Okay. Și problema nu e asta. Adică până și ăștia, Trip. Că ăsta ce ascultă ce generație acum, e imposibil să ascult Trip. Trip? Nu Trip. Cum îi zice, mă? E o trupă sau un nu, gen? Nu, e un gen... Trap. Trap, da. Trap. Ok. Eu nu sunt mare fan trap. Nu înțeleg ce se întâmplă. Dar au și ei. Adică, într-un anumit context, trap-ul ăla avea un sens. Era mult mai autentic decât alte lucruri. Cred că era un fel de contrareacție, nu? Era un fel de contrareacție. Cum a fost punk-ul, de exemplu, la toată muzica asta britanică de rock, da? Care ajunsese să fie... ca un fel de formulă repetată la infinit. Au fost multe genuri de muzică, practic, dialectice, cumva, nu? Da. Efectiv, împotriva... Majoritatea sunt așa. Gândește-te și în combat, da? Nu, fiecare se naște de... Nu, ăia au făcut aikido, că nu puteau să folosească nu știu ce. Nu, ăia au făcut karate, au făcut jiu-jitsu, au făcut nu știu ce. Fie că li se nega o formă, de exemplu, accesul la arme, nu? Da? Fie că se ajunsese într-un moment în care disciplina respectivă era atât de ritualizată, nu? Încât se pierdea esența chestiunii. Adică, dacă te uiți, nu știu dacă te uiți la chestia asta, dar e plin. Deci e un chinez, un luptător MMA, care se duce la toți, așa zis, și maestrii tradiționali și îi provoacă. Da. Și sunt mulți dintre ei au chestiile astea, dar dacă ai văzut, e ca la Aikido coregrafiat de ăsta, cum îl cheamă? Știi cum îl cheamă? Rusia. Da, care a fost în Rusia, marele actor Steven Seagal. Steven Seagal. Da. Steven Seagal și așa cu un deget, ăia vin, Da. Așa faci la Aikido. Și sunt niște clipuri senzaționale. Cu Steven Căutați-le. Deci căutați-le, nu pe ăsta cu Steven Seagal, cu chinezul ăsta MMA, care îi provoacă pe acești, așa. Și de multe ori sunt videoclipuri în care începe cu un videoclip de prezentare al maestrului. E unul care folosește ciu într-un anumit fel și pune așa mâna pe el și la sare. Tai Chi. Da, și vine bineînțeles ăsta, da, mamă, și dace 2 picioare și 2 pumni, cade ăla într-un caz și s-a mai ridicat. Guvernul chinez a vrut să-l aresteze, că e o chestie de rușine națională. MMA-ul nu-i văzut ca artă marțială chinezească, că toate chestiile confuse. Americanizare, coruptă. Bun, el își face treaba în continuare, dar asta e ideea, adică, de fapt, Wushu, de exemplu, boxul chinezesc, da? Wushu e box. E chiar box. Nu, e încercarea de a transforma toate chestiile astea ritual, mai degrabă de gimnastică, în chestii mai globale. Așa mai, da. Dar uite, să spun o fază, asta este ceva ce se întâmplă peste tot. Și dau un exemplu pe care îl dă Machiavelli. Da? Deci Machiavelli, bun, scrie într-o perioadă în care Italia era frămânțată în foarte multe... Machiavelli, ați auzit, există și un adjectiv, machiavelic. E un autor italian care scrie pe scurt, zice lumea, că scopul scuză mijloace. Adică, dacă ești în politică, da, trebuie să faci niște chestii mai... El zice că mijloacele politice trebuie câteodată să
devieze de la etică, de la moralitate, pentru că scopul politic e mai înalt. Adică trebuie să ajungi undeva mai sus. Bun, și Machiavelli ăsta observă o chestie. Și, dom'le, condotierii, da? Mercenarii care se băteau în toate statele astea, ajunseseră pentru că erau luptători profesioniști. Și toți erau, practic, nu era ca și cum, o să dau, poate o să mă urască lumea, mă prinde și bă, clarul sportivilor, adică băieții care trag de fiare și se bat în București. Câte săli sunt? Nu, sunt multe, adică se cam știu între ei, nu e ca și cum. Cât sunt niște unii care fac box, unii care fac lupte, unii care fac MMA, nu e ca și cum nu se știu între ei, că București știu e o lume mică asta. Da? Te-ai dus de multe ori la competiție, că te știi cu ea. Și la un moment dat îți dai seama că, bun, deci tu te duci la competiție și te vezi pe stradă, nu? Tu ești aper clanul X, ăla e clanul Y. Și ideea e că dacă tu ești lefegiu sau așa, nu o să-l bați pe... Tu încerci să rezolvi problema cât mai fără violență. Nu, pentru că te gândești că interesul tău și al oponentului nu este să cine îți slujește stăpânul, ci să câștigi cât mai mulți bani în continuare. Și exact asta se întâmpla pe vremea lui Machiavelli. Că oamenii erau angajați să se lupte, mercenarii ăștia, și ăștia au zis, domnule, asta e așa, ne luptăm, dar nu așa haotic bezmetic. În primul rând ne luptăm numai ziua. De la 10 la 12. Păi dacă noaptea e nasol. Da, o convenție corectă, da. După care când ploua se opreau, adică... Și iarna nu se băteau, era sezonul de bătaie. Sezonul de bătaie era sfârșitul primăverii, începutul verii, că după aceea vara iară era prea cald. Adică nu poți să te bați așa haotic pe la 12-1 când e cald. Și Machiavelli zice, tu e ce fel de război ăsta? Dar dacă stai să te gândești, erau foarte raționali. Așa și în artele marțiale. Ele încep la un moment dat ca fiind o soluție la o problemă. Nu, ei învață să rezolve problema, au succes, cresc, și încet, încet lucrurile se ritualizează, se osifică, nu? În loc să-ți dai centura pe bune, începe să faci niște kata, niște neașa, pac, țac, pac, mupu, wow, wow. De ce? Că e mai simplu și nu îi pumni în față. Pără nu mai stai, să toată lumea are un plan. Până și am pun în față. Dar asta e o chestie interesantă care se întâmplă acum în jiu-jitsu. Cumva există un procedeu ăsta de deritualizare. Adică sunt ăsta, de exemplu, care este fața jiu-jitsu-ului, acum a avut și un articol cu New York Times, Craig Jones. Da. Este cât mai anti chestia asta, de cumva, nu neapărat că ia la mișto, dar cam ia la mișto. De treaba cu ritualizarea. Acum se practică foarte mult și no-gi, adică fără kimono. Cumva vede o memeaizare jiu-jitsu în general și sunt curios, de exemplu, karatele, de exemplu, din ce știu, la ora asta sunt din ce în ce mai puțini practicanți de karate sau de judo nu, și karate e sport olimpic, nu? Da, karate e sport olimpic. Da. Și cred că poate și de judo sau... Dar care ar fi explicația pentru care oamenii aleg cumva sporturile astea care sunt mai puțin ritualizate, așa, care... Păi, cred că e nevoia asta de a fi real, de a fi mai palpabil cu... De a fi mai palpabil și Da. E ca peste tot. Dar există un autor, un filozof, Giambattista Vico, care are o teorie despre filozofia istoriei, corsi e ricorsi, adică noi trecem prin niște etape. Și cam pe peste tot sunt etapele astea. Și o să dau un exemplu foarte interesant. Deci e etapa de entuziasm, gândește creștinism. Nu e reglementat, nu e nimic. Entuziasm, mult, martiri, pac, se convertesc, se luptă. Pe care crește numărul și începe nevoia de instituții, de organizare. Iarăși avem niște fondatori extraordinari. Sfântul Vasile, Sfântul Ioan, Sfântul Grigore. Ei organizează. Iarăși încă e o forță. Și încet, încet lucrurile se osifică pentru că devine o practică generalizată. Și atunci, pe măsură ce lucrurile își pierd din ardoare, Da. Începe ritualizarea. Adică trebuie să faci din ce în ce mai multe chestii, pentru că cumva înainte nimeni nu punea zelul tău la test, pentru că se vedea. Da? Nu spunea nimeni, băi, câte zile trebuie să postești sau câte zile trebuie să faci nu ce. Și la un moment dat, ca la școală, că vine studentul și spune,
Domnul profesor, la câte pagini trebuie să aibă eseu? Și mie vine să-i dau cu ceva în cap. Mă scuzați, nu, e o expresie, nu vine. E fix întrebarea aia de genul, dom'le, da, câți puncte trebuie să-i dau lui ăla ca să câștig? Nu? E la box pe puncte. Nu? Câte procedee trebuie să fac? 3 procedee, 5, 8. Gata. 6, 10 procedee. Adică pe mine nu mă interesează să înțeleg, să fac, să câștig. Mă interesează să trec în etapa numărul 2. Și asta se întâmplă. Minimum, practic, nu? Da, adică, dom'le, da, asta cu iubirea de Dumnezeu, da, dar ce înseamnă? Nu, cum spune și iubita mea, ce înseamnă că mă iubești? Eu spun, te iubesc sufletul meu. Ce înseamnă? Înseamnă că mi-e cadou de ziua mea, cadou de ziua numelui, cadou de sfânta mea. Are și multe sfinte. Hai că e multe zile și o cheamă Maria, asta e. E plin calendarul de Maria. Este. Și negociem, domnule, dar audovania praznicului e zi de cadou sau intrarea Maicii Domnului în biserică, e zi de cadou sau nu e zi de cadou? Dacă ardea dragostea sufletul meu, nici nu mai îmi puneam problema să întreb, nu? Dacă studentul ardea în sufletul lui dragostea de materie, nu întreba câte pagini minimum. Spunea, da, 20 e bine, dar câte să nu scrie, nu câte să scrie. Care e maximum. Da? La fel și în artele marțiale. Adică încet, încet se ritualizează, se ierarhizează și se osifică. Și cu timpul își pierde din vigoare. Și atunci vin barbarii din afară și zic, băi, ce trebuie facem noi aici? Da? Cum au venit și protesta? Adică Da, un fel de protestanți. un fel de protestant și zic, băi, nu mai așa, voi stați, faceți toate chestiile astea și săracii mor de foame. Ce chestie, nu m-am gândit la asemănarea asta, e foarte interesant. Adică sunt niște structuri, sunt niște, ce vede Vico, este că istoria întotdeauna pare a avea niște structuri. Nu se întâmplă exact la fel. Imperiile, te uiți la imperii, pac, au venit, i-au bătut, i-au terminat. Și după aceea stau și ce fac? Este un autor, Ibn Khaldun, care scrie despre fix chestii, un autor medieval islamic, persan, cred, sau egiptean, nu mai știu pe unde, prin Egipt, acolo scrie, prin Cairo, nordul Africii. Și asta zice, domnule, peste tot e aceeași schemă. Vin unii, sunt tari, sunt mari, rezolvă o problemă. De exemplu, inventează irigațiile. Mamă, dintr-o dată devin cel mai tare imperiu. Și pentru că devin cel mai mare imperiu, au viața, stilul de viață cel mai complicat, cel mai complex, cel mai prosper și bogăția cea mai opulentă. Păi și stai seama că dacă curge bănuțul și sclavii vin și totul e bine și poți să mănânci și aia și leul, leopardul, girafa și cu ursul polar jonglează în fața ta în grădina numită Paradise, adică grădina pe care ți-ai făcut-o tu. Normal că o lași mai moale cu bătutul. Nu mai ai râvna aia care vine din necesitate. Totul e ok. Și atunci, în fundul deșertului, unii care mor de foame și stau tot timpul la mardeală, ăia se mardesc că n-au ce să mănânce. Și într-o generație sunt mult mai buni mardeași decât tine. Tu ce o să faci în prima instanță? O să-i angajezi pe ei. Deci, bă, ăștia dau bine cu pumnul. Fianele, la băieții ăștia o ciozvârtă. Numai că ea când le-ai dat o ciozvârtă, ei văd că de unde vine ciozvârla, e un întreg pui. Și zic, dar stai mă, că ăștia nu mai știu să dea cu pumnul. Nu mai bine le luăm topuiul? Și asta este clasic. Romanii au pățit-o. Dar și acum... Arabii au pățit-o. Perșii au pățit-o. Rusia. Adică orice imperiu ajunge în stadiul ăsta. Ei ajung foarte sus, după care decad, deschid ușa la barbari, că au nevoie de barbari. Barbarii intră inițial, sunt șocați și vor să fie ca stăpânii, după care zic, ce să-i mai slujim pe ăștia? Adică asta e de la sumeri și acadieni, adică e o schemă care e naturală, dacă te gândești, e logică. Adică așa îi face și tu. Da, nu? Te uiți la filmele cu mafioți, este aceeași chestie. Când era tânăr, Al Capone făcea și un grăsan pe care îl interesează numai să fie văzut ca un mare binefăcător. Nu mai interesează. Nu mai e aceeași foaină. Și vin fomiștii, lupii tineri, care vor
sânge. Cum a fost acum în UFC, s-a umplut UFC-ul de ăștia din Dagestan. De dagestanezi care ăștia sunt pământe acolo, n-au curent, n-au apă caldă uneori. Mike Tyson vorbește cu fisul și fisul îi zice, vreau să fiu boxer. Se uită. În primul rând, eu te-am dat la toate școlile, te-am făcut, am băgat bani, deci te duci să-ți dai pumni în cap cu alți muritori de foame. Și zice, și chiar dacă te-ai face, uite-te, tu n-ai murit de foame în viața ta, Da. tu nu știi ce e bătaia de pe bune. Că dai un pumn ca să mănânci. Tu dai un pumn ca să te vezi la televizor. O să te rupă băieții care chiar dau un pumn ca să mănânci. Ca să mănânce. N-ai ce să faci în Dagestan. Ăia au wc în fundul curții. nu, tu. Ideea asta pe care noi avem de Bruce Wayne, știi? Ideea asta că, vezi, Doamne, gentlemanul sportiv care câștigă pe terenurile de cricket de la Eton, bătălia cu Napoleon, care a spus că Napoleon a fost învins pe terenul de cricket de la Eton. Nu e chiar așa, e că din istorie, când au venit neamurile turanice și i-au bătut pe toți, după care au venit mongolii care i-au bătut pe toți. Și, în general, au venit arabii care i-au bătut pe toți. Întotdeauna sunt unii Mai fumiști. mai fomiși care vor veni. Și cumva e natural, pentru că țineți de disciplină. De ce gimnastica românească nu mai e cum era în anii 70 cu Nadia? Bă, dar bătaia ca Nadia, plus că era singurul tichet către o viață decentă sportul. La ora aia, da. În România se făcea sport de foame și nu mai că de foame, ci pentru că sportul îți dădea o oarecare protecție față de regim. Erai un privilegiat. Da? Era un mare sportiv în timpul comunismului. Aveai mult mai multe privilegii decât are un sportiv acum. Acum, mai degrabă, sportivii câștigă bani din dealuri comerciale. Da? Deci tot rămâne sport o chestie importantă. Însă, apropo de chestia asta de sport și de dimensiunea de ascensiune socială, Michael Jordan, nu, Shaquille O'Neal. Shaquille O'Neal are un program, el e multimiliardar, nu știu dacă știți, e un tip businessman, are și are un doctorat în management. E și DJ acum, nu? Hmm? E și DJ, mi se pare. Da, e un tip cu totul și cu totul deosebit. Are un program în care se duce prin licee și încearcă să-i convingă pe tineri să învețe să facă universitate și așa mai departe. Deci, în special pe tinerii afroamericani. Se duce pe peste tot și treabă. Și zice, ce vrei să fii? Și zice că ne ajungem într-un liceu în care sunt mai mulți albi, ăștia vor să facă doctori, avocați, ingineri. Când ajungi într-un liceu în care sunt mai mulți afroamericani, toți vor să fie în NBA. Da. Și zic, păi fraților, voi sunteți complet nerealiști, adică hai să fiți serioși. Câți jucători de basket există și câți ajung în sunt NBA? ca mine, ca Scottie Pippen, adică câți ajung în NBA și câți din ea din NBA ajung multimilionari ca Jordan. Adică trebuie să fii complet nerealist să crezi că dacă ești în Cuba, de exemplu, și ești boxer, e singura ta șansă să ieși din Cuba. Nu? Da. Plus că mai e o chestie, și asta se vede foarte ușor. Când n-ai ce să mănânci și ești într-o situație și sportul e singura ta ieșire, paci, tăticule. Dar așa când e calculatorul, când e internetul, când e aia, când e aia altă, când la McDonald's te vezi cu prietenii, când îi bai și o șaorbă și o berică, pentru că nu mai... Da, într-un fel sună bine, adică e bine, bagi o șaurma cu băieții, cu așa, dar într-un fel sună și rău. Adică nu e, știu că de multe ori nu e nimic de, cum să zic, de idolatrizat în treaba asta cu foamea și cu... Dar cum faci o poveste mai bună? Gândește-te că asta cu foamea ajunge să fie o chestie de o șmechereală. Pentru că bogații au acum water fasting, nu așa că știa. Da.
Deci, înainte că era ce însemnau bogați însemnau, uite, ca mine, dacă se vede pe cameră. Așa. El n-are după ce să bea apa, dacă se întoarce așa. Eu am după ce să beau apa. E mai foame. Da, pentru că m-am ajuns, adică e clar, eu pot să beau și 2 ori mai pe zi. Nu trebuie să mă mai zbat, da? Tu trebuie să mai muncești. Munceam mult, da. Și ce se întâmplă e că de multe ori apar alte trenduri, da? Acum trebuie să fii suplu și... Adică bogații sunt cei care își controlează alimentația. Bogații sunt cei care acum își controlează stilul de viață. Da? Înainte, bogații erau cei care nu trebuiau să-și controleze stilul de viață. Asta era virtutea bogăției. Virtutea bogăției era exact această opulență și desfrânare. Da? În sensul etimologic. Adică nu te mai înfrânai pentru că îți permiteai. Nu? Mese, copioare, asta însemna să fii bogat. Acum, să fii bogat înseamnă să mănânci 3 frunze cu 500 de euro. Că știți, bogătari. Ăsta, Brian Johnson, nu? Da, exact. Băi, bucătărie moleculară, nenorocit, intermittent fasting și chestiile astea. Pentru că de ce? S-a ieftinit mâncarea. Nu vorbesc serios, adică acum tehnologia noastră agricolă produce junk food-ul. Da. Asta e mai. Care se duce în state. Eu am fost acum mai multă vreme când eram student în state și am ajuns la cantină. Mamă, ce era cantina? $9 pe zi, mănânci cât vrei. Mamă, și erau numai costițe, numai pizze, numai burger, numai cărnăraie, munți de cărnuri. Și nu era nimeni acolo. Când am ajuns eu. Și zic, bă, da, nu mănâncă nimeni toate astea și toată lumea stătea la coadă la fasolică și era unul cu fasolică și unul cu fet de tocăniță. Și doamne, nu mă duc la fasolică, că ce nebunie, fasolică face mama. Până când a venit, ăștia toți erau studenții peste vară. Bun. Da. La coadă. Și au venit băieții care jucau în fotbal american, era un campionat al liceelor de fotbal american. Care vă dați seama, că fotbal american de licee, majoritatea erau etnici. Ăia s-au înfipt fix în pizze și în toate chestiile astea. Și te uitai să vezi că ăia care erau de condiție socială mai bună erau mai slim, mai fit. Pentru că mâncau mâncare mai bună, care mâncarea mai bună era mult mai scumpă. Iar ceilalți mâncau junk food cu niște probleme de obezitate, că am văzut copii de 16 ani care aveau 150 de kg. Era ceva... Ați văzut chestia asta din America. Da, e foarte la americani groasă asta cu obezitatea. S-a inversat, asta vreau să spun, apropo de foame. S-a inversat în acum că ești sărac și ești gras, pentru că singurul lucru pe care ți-l poți permite este această mâncare foarte slabă, care îți dă tot felul de probleme, pe când cu cât ești mai bogat, cu atât îți permiți o nutriție mai bună. Da. Păi și în perspectiva dumneavoastră, pentru cei care sunt sportivi, să uită la canal, ar trebui să îți găsești o foame artificială dacă n-ai o foame, sau ar trebui să abordezi lucrurile altfel? Sau să te mulțumești cu faptul că eu cred că oamenii ar trebui să-și pună problema de ce fac sport. Da, sigur. Pentru că sportul poate fi făcut din mai multe feluri. Uite, o să-ți dau un exemplu care mi se pare mie foarte mișto, se aplică și în sport. Unul dintre cei mai mari cabaliști, specialiști în cabala, Moshe Idel, care este evreu. Cabala e handbaliști. Nu, cabala. Cabaliști, ok, da. Cabala. Deci unul dintre cei mai mari, cred că e cel mai mare specialist în cabala. Așa? Da? E la Universitatea de Tel Aviv, Universitatea din Ierusalim, e născut aici, în România, la Tecuș, nu știu. Da. Evreu emigrat. Și a emigrat el din România în anii 50, a terminat universitatea și făcea foamea. Se urne să se angajeze. Și la un moment dat a primit o ofertă la Universitatea din Ierusalim și la Universitatea din Tel Aviv. Doar că ea de la Ierusalim îi dădeau și bani de navetă. Și eu m-am zis, ok, iau asta. Întâmplător, cei de la Ierusalim cereau pe cineva care să studieze cabala și s-a apucat de studia cabala. Rămân la o conferință, el povestea ceva din cabala pe acolo și cineva îi pune o întrebare care ținea nu atât de știința
despre Kabbalah, cât despre Kabbalah însăși. Știi, Kabbalah se ocupă cu tot felul de chestii de-astea mistico, nu știu, e mistică, iudaică, aplicat. L-a întrebat ceva care ținea de formulele alea. Și omul zice, dom'le, eu nu sunt cabalist. Eu studiez niște documente. Adică eu am făcut chestia asta că mă plăteau ăia, că mi-au dat ăia banii în plus. Adică nu. Există oameni care fac sport pentru că sportul este un bilet de ieșire dintr-o situație. Da? Dacă ești o minoritate, de exemplu, și vezi foarte mulți oameni din minorități, chiar și la noi în România. Da. Da? O să te uiți la box, să vezi că majoritatea celor care fac box e și o tradiție, că E și o tradiție, și în alte părți, tot așa, dar e o cale de ieși dintr-o anumită situație. Alții fac sport pentru socializare. Nu? Toți copiii sunt dați la sportul de echipe, da? Înainte, sau cel puțin, la un moment dat, era chestia asta, că îți dai copilul la un sport de echipe, el învață acolo niște chestii, să fie disciplinat, să interacționeze cu ceilalți, să respecte regulile, își creează un network de prieteni. Iar sportul de combat, îl înveți iar să fie disciplinat. Dar el nu face sportul în sine, ci ca un mijloc să obțină altceva. Să spunem că ai venit la sport, îți place tehnica, îți place așa. Atunci e altceva. Cum să spun, te îndrăgostești de tehnică, de desfășurarea asta a tehnicii, de te uiți la niște meciuri și zici, mamă, băi, cum se mișcă ăștia, vreau și eu să mă mișc așa. Păi depinde foarte mult aici. Dar n-ai foame, asta e chestia. Cum faci rost de foame? Păi problema e că, nu, e în orice domeniu chestia asta. În orice domeniu, dar pentru că dacă ești motivat de pasiune, atunci nu mai e nicio problemă. Poți să n-ai nicio foame. Deci compensează. Păi că îți place. Da, îți place. Îți place. Adică decât să stai să o arzi pe net, joci tenis. Poți să fii bogat, poți să fii sărac, știi? Dacă ție chiar îți place, decât să stai să faci altceva, îți place să faci chestia, atunci sportul pentru tine e natural. Și nu știu dacă ai văzut. Suntem în grafic, nu? Suntem în grafic, zic. Suntem în grafic. Nu știu dacă ai văzut. Există sportivi care au o ușurință și o lejeritate știi? Da, calități motrice. Exemplu pe care îl dau întotdeauna și îmi place foarte mult e în fotbal. Ronaldinho. Brazilienii în general. Da. Și la brazilieni la jiu-jitsu. Adică Ronaldinho îl durea Romario, Ronaldinho, Ronaldo. Păi și te durea realmente, că ei, viața lor era petreceri și fotbal. Da. Usain Bolt, de exemplu. Da, dacă te uiți la cum trăiește Usain Bolt, cum trăia Usain Bolt, era un scandal, numai petreceri, numai beții, numai femei. Alerga omul ca și când... Adică sunt unii oameni care în sport, ei văd din sport, le place atât de mult, că ei nu văd sportul ca pe o muncă. E o pasiune. Și eu cred că ei n-au nevoie să fie săraci sau să moară de foame. Ronaldinho, în schimb, e unul dintre ăia. Da. E unul dintre ăia care au luat-o, mi se pare că n-avea bani de tasul și că l-a învățat să joace în picioarele goale pentru că îi spunea că așa se întărește, dar de fapt afla mai târziu că n-avea bani să cumpere Adidas. Okay. Deci dacă ai pasiune, dacă îți place, măi frate, adică e și ideea asta că te dau părinții la un sport de multe ori sau vezi tu la cineva, cum am dus eu la ușu. Am văzut eu aveam un coleg, făcea ușe, mare, frumos, înalt, dădea bine cu piciorul. M-am dus, frate, am dat tibie în tibie de 2 ori, mi-a terminat, m-am zis, tăticule, nu, mai las. Da. După câteva tibii de alea m-am lecuit. Da? Alții care se blochează sunt oameni foarte competitivi. Și nu-i mai interesează natura competiției, ci să câștige. Adică, și o trăsătură de personalitate. E o trăsătură de personalitate. Adică intră cineva care face sportul de ăsta de combat și nu e natural, dar el vrea să câștige sau ea vrea să câștige. Cum a fost Tonya Harding, dacă ții tu minte în patinare artistic, n-ai cum să ții minte. Și eu ca celebru, Tonya Harding era o patinatoare foarte bună care a pierdut și a angajat niște ucigași să o bată pe competitoarea ei. Ea fiind foarte bună. Da.
și stai să te gândești, aici e vorba de patologie. Eu cred, de exemplu, că sportul face parte de dezvoltarea ta armonioasă. Nu are ca scop neapărat câștigarea unei competiții. Doar dacă o faci din pasiune sau dacă o faci ca opțiune de carieră profesionistă. Dar atunci ești un profesionist. Da? Și bănuiesc că în pasiunea asta trebuie să și regăsești abilitatea de a trece pe momentele astea mai nasoale, mai negative. Pentru că dacă, de exemplu, o scurtă paranteză, în UFC acum sunt mulți, majoritatea care sunt acum campioni sunt de pe la Caucaz, pe acolo, adică cumva cu foamea... E și foamea și școala. Și școala și calitățile biletul. motrice. Uite, de exemplu, un luptător foarte bun a fost ăsta, BJ Penn, care BJ Penn venea din bani, din mulți bani, și Chelson, la fel. Cum reușești în momentul când deja ai atât de mulți bani, deja ești atât de, cum să spun, secure și din punct de vedere social, din toate punctele de vedere, băi, să-ți iei coate în cap și că e totuși vorba de MMA, adică nici nu mai vorbesc de jiu-jitsu acum. Da, îți place. E viața ta. Adică poate să fie viața ta. Nu, din punctul ăsta de vedere, sigur că... Bun, hai să o luăm altfel. Da. E vorba de cum ierarhizezi niște alternative. Da? Băieții aia săraci n-au multe alternative și atunci să ia coate în cap și nu știu ce, în speranță că vor avea mașini, case și neveste frumoase, are un sens. Da. Dar dacă tu ai casă, mașină și nevastă frumoasă, deja, da? Și ești, taică tu e multimilionar, de ce mai faci asta? Pentru că găsești alte motivații ale vieții. Tocmai că nu te mai interesează chestiile alea și dacă ți se pune pata pe, da? Îți place. Reală, e chestie de plăcut în ultima instanță. Faci chestia aia. Da. Adică nu trebuie să fie neapărat. Adică câtă lume face sport, îți mai dau un exemplu, muzica. Da? Foarte multă lume face muzică, că dezvoltă abilități și nu știu ce, dar foarte puțină lume face muzică de performanță. Muzică de performanță e groaznic. Faci orice instrument de performanță înseamnă 6-8 ore pe zi de când ești mic. Da? Nu toți ăia care fac asta ajung la nivelul de performanță necesar pentru a le la succes. Dar la un moment dat, când, cum spune un prieten, când treci dincolo de tehnică, după 10-15 ani, nu știu, de muzică, muzica devine o bucurie în sine. Înțelegi? Da. Eu cum nu înțelegeam eu pe unul dintre colegii mei care se duc să joace fotbal, așa, acum, la vârsta asta, la 4, eu mă apropii de 50 de ani, nu pare, dar... Și am niște prieteni care joacă fotbal ca tâmpiți. Ce dracu, vă duceți să alergați să beți bere, mai bine beți doar bere. Dar lor le place! Adică, sigur, e bine să câștigi, dar lor le place chestia aia. Dar chestia e că și când îți place, ajungi la un moment dat care nu-ți mai place. Că am văzut, adică vorbesc de cei, cum se cheamă, da, deja vorbim de altceva, că vorbesc de cei, cum se spun, profesioniști pe care avem la noi în sală, că le place foarte mult sportul și sunt niște adevărate enciclopedii, adică știu tot. Și fac asta, sunt super obsedați, dar ajung, cum să spun, din astea de burnout, de frate, nu mai merge, adică simt că m-am păcat aici. Aici ține și de work-life balance și de alte chestii care apar. Adică, ce vreau să zic apropo de asta, că orice lucru pe care îl faci, trebuie să fii conștient că viața are mai multe aspecte. Și există lucruri care îți dau acces la ceva și lucruri care te blochează. Te pot bloca. Am un sportiv profesionist. E o diferență între a face sport ca un hobby sau pentru a obține niște skill-uri și a trăi dintr-un sport. Trăi dintr-un sport presupune capacitatea de a-ți manageria o carieră, de a înțelege niște etape și așa mai departe. Și atunci, dacă vrei să scoți bani din sport, trebuie să ai altă mentalitate. E ca un job, știi? Eu, de exemplu, am făcut filozofie pentru că îmi plăcea și eram suficient de bun la asta ca să nu fie un efort foarte... Înțelegi?
Adică de ce n-am făcut fizică atomică? Nu, care e foarte mișto. Pentru că trebuia să Era știu... pasiune acolo, nu? Sau? Nu eram pasionat de cunoaștere în general, dar barierele de intrare erau foarte înalte, adică trebuia să petrec foarte mult timp făcând matematică, făcând exerciții. Și mi-era mai ușor să fac filozofie decât să fac exerciții la matematică. Da? Eu mă simt foarte bine, nu câștig ca aer, nu lucrez la CERN. Îmi place ceea ce fac la un anumit nivel profesional, Da. dar și așa trebuie să-mi gestionez cariera, trebuie să-mi văd de viața de familie, adică e un aspect al vieții mele. Da? Un sportiv, de exemplu, are de gestionat chestii, cariera mea se poate întinde până la 65-70 de ani. Un sportiv are o carieră de până în 35, depinde de sport. Da. Da? Bă, are ajunge altceva. Deci el trebuie să știe să-și managerieze partea aia mult mai bine decât mine, de exemplu. Și atunci e alt mindset. Adică ca să fii sportiv de performanță, în general trebuie să ai alt mindset. Când ești sportiv amator, îți place sportul, te simți bine. Alți oameni fac sport ca terapie. Da? Deci sunt oameni Nu știu dacă în totalitate optimist cer să fiu, s-ar putea. Pe mulți am văzut care ar avea nevoie de terapie, ce să zic, și uneori și eu sunt în situația asta. Și uneori poate să-ți facă mai mult rău, dacă nu. O rezolv numai din asta. Da, pentru că eu nu cred că o rezolv numai din asta. Da. Conex. Dar sunt mulți care se abandonează unui hobby, unei chestiuni, ca să nu răspundă întrebărilor din alte părți ale vieților. Clar, da. Și atunci asta e cu tot o altă discuție. Apropo de burnout-uri și de chestii de genul ăsta. Adică tu te bagi și investești. E ca și cum cineva se apucă de filatelie sau de colecționat fluturi ca să nu se gândească că îl puceală nevastă. Da? Și ajunge într-un final să-și cheltuiască toți banii pe... Nu? Să rămână fără casă ca să colecteze fluturi. Și zic dacă ceva s-a întâmplat acolo, adică... Devine deja nevrotism. Adică... Da, e în altă zonă. Dar așa sportul, ca să te simți bine și să-ți placă interacțiunea de tipul ăla, iar mai ales pentru bărbații tineri, de exemplu, sporturile de combat sunt extraordinar de bune, pentru că te învață o serie de chestii. Da. Despre tine, despre corpul tău, despre ceilalți. Te învață să gestionezi tensiuni care sunt inerente, că sunt biologice, fiziologice cu ceilalți și poate cel mai mult îți face prieteni. Și niște prieteni care te înțeleg într-un anumit fel. Deci pentru a deveni sportiv de performanță e nevoie să tratezi asta exact ca pe un job. Ca pe un job, da. Și chiar dacă pornești din pasiune. Adică în afară de genii, și mă refer la Ilie Năstase, de exemplu. Da, au fost și alții care au... Când ești geniu, ești geniu. Dar n-are rost să te iei. Știi? Da. Dar dacă nu ești geniu, e o chestie serioasă, trebuie să treci niște etape, ai nevoie de un antrenor, ai nevoie de un manager, ai nevoie de o persoană care să gestioneze, de un consilier, de ceva foarte bun. Nu mai ești, nu o faci doar din pasiune. Și ca orice lucru, nu poți să, va trebui la un moment dat să faci lucruri care nu-ți plac. Și asta e, trebuie să te obișnuiești, să zici, dom'le, fac chestia asta pentru că am scopul ăla. Dar dacă scopul tău să te simți bine, nu o să le faci. Se schimbă, da. Dar faci ceea ce nu-ți place în altă parte. Faci la muncă asta. Da. Cum e la muncă? La muncă vine șeful și zice, fă-mi nu știu ce rahat, urăști, îl faci. Că, trebuie să fii plătit. Dar dacă tu te duci la jiu-jitsu doar ca să te simți bine și dacă antrenor te pune să speli geamurile, o să zici, fuck off. E mai bine, da. Da. Deci dacă te uiți la toate filmele astea și toate chestiile astea cu artele marțiale, nu, celebru Karate Kid sau nu mai știu îl punea pe ăla să frece pe acolo ca la balamucă. Zice, dom'le, învață, nu știu ce. Deci, nu învăț eu chestia asta. De asta spun că sunt multe motivații în a face sport și oamenii caută foarte multe lucruri. Nu e același lucru. Tu cauți ceva, ăla caută altceva. Altul vrea pur și simplu să fie cool. Altul vrea să-și învingă o frică interioară. Nu? E un copil care a fost bullied, care a fost agresat. GSP, Joey St. Pierre. Nu? Da. Și vrea să-și capete încredere în sine prin competiții, prin nu știu ce. Nu apăra greșit nici asta. Nu! Asta vreau să spun, că atât timp cât ești onest cu tine și cu ceilalți
și nu te folosești de chestia asta pentru niște scopuri pe care nu le dezvălui sau nu îi folosești pe alții pentru chestia asta. Asta e chestia cea mai nasoală. Da? Ca de genul, uite, îți dau un exemplu foarte stupid, mai ales în mediile defavorizate, lumea se duce la sală sau la box sau la sporturi de combat ca să aibă o brigadă cu care să facă diverse alte chestii. Da. Da? Da. Asta nu e nici onest și nu e nici ok. Adică vrei și tu să faci o gașcă cu care să-i bați pe alții, Da, e o chestie super antisocială. Da. și e super antisocială, pe de altă parte este și naturală. Adică eu aveam prieteni la un moment dat care erau studenți, erau ruibiști și erau recuperatori. Recuperau datorii, dar și zic, bă, dar tu ești sportiv, era legitimat omul, juca în campionatul național. Și dracu, tu îți dai seama că dacă Dumnezeu se întâmplă ceva nasol cu poliție, cu nu știu ce, asta era în lumea neagră, gri a Bucureștiului. Pierzi, ești și student, adică o carieră. Și da, mă, dar e o chestie că tot, adică e cu echipa, e cu Obligații. și unii se folosesc de chestiile astea, nu, pentru scopurile lor. Aia nu e o noutate. Aia nu e o chestie onestă. Da. Sau vrei și tu să ai, asta e în toate chestiile, nu numai în jiu-jitsu, sau vrei să ai a lifestyle. Adică vrei să fii cool. Să fii așa, ca, eu nu știu, ca Bruce Lee. Dar e cool, adică și normal să vrei să fii cool. Știi? Nu? Și atunci dacă e să fii cool, depinde care e prețul coolness-ului. Adică coolness Și care e prețul, da. Înțelegi? Adică eu aș vrea să fiu cool fără să fac genoflexiuni și flotări și să alerg nu știu cât și să car în spate, nu știu. Adică vreau să fiu cool cu mai puține. Da. Nu? Adică dăm și mie cumpăr un kimono, mi iau și o centură, nu am o freză de asta de nu știu ce, învăț 2-3 prize și gata că ăilați care nu știu nimic sunt, nu? Da, asta e aparență peste esență, înseamnă. Da, E un fel de... esență, Da. dar nu înseamnă că nu sunt oameni motivați de chestia asta. Adică cred că e o parte din asta. Cred că dacă chiar faci performanță, e o mică parte din ce... Așa și... Gândește-te că unul dintre cele mai eficiente sporturi de combat e boxul. Da. Adică un boxer, dacă ți-a prins sâna, s-a terminat cu toate schemele tale. Și totuși, nu atât de mult ce box. De ce? Că nu e atât de cool într-un anumit sens. Nu, Da, cred că sunt mai mulți factori oricum. E și sport olimpic, dacă nu te-ai apucat de la o vârstă mică, nu prea ai unde să faci și mult mai... Bun, Da. într-adevăr, și chestii de infrastructură. Dar și prestigiu. Adică, nu, când eram mic în școală spuneam, băi, eu fac karate, da? Și când spuneai, băi, eu fac karate, însemna ceva, dar dacă spuneai, eu fac box, deși era mult mai spăimântător în realitate. Lumea zicea, box, ești bun, și mașe. Bun. Deci e și chestia de modă, e și chestia de cum te vezi pe tine, motivații interioare, motivații exterioare, sociale, economice. Dar atât timp cât oamenii sunt de bun simț și să ajungi să îți placă să fii cu oamenii acolo, e ok. Și motivațiile se schimbă. E posibil să ajungi acolo. Eu știu oameni care s-au apucat de sport că le plăcea de o fată. Și când eram mici, țin minte că ne-am dus la atletism și era o fată foarte drăguță care s-a înscris la atletism și ne-a luat cu școala pe toți. Și vreo 2-3 băieți au venit, nici nu vreau să fac atletism. Dar au venit pentru că era fata aia. Da? Și unul dintre ei a ajuns chiar vicecampion național. Pentru că a descoperit prin chestia asta că îi place atletismul. Bine, fata, nu mai știu ce s-a întâmplat, că era mici, nu știu dacă s-a mai ținut. Adică, sunt multe motivații. Important este că dacă faci cât de cât de cinstit un sport, întotdeauna ai ceva de câștigat. Aș vrea să zic că e important să fii autentic, dar a zis că nu vă place. În sensul ăsta, da. În sensul ăsta, da. Da, mie nu-mi place că brandul autentic, adică autentic cineva a pus pe autentic trademark. Da? Nu a fi realmente așa, autentic. Da. Dar acum totul trebuie să fie autentic. Păi zic dacă eu sunt fake autentic. Eu mă simt bine să fiu fake. Poză, da. După cum ți-am spus, oamenii se revoltă în momentul când se ritualizează. Adică când revolta devine ritual, da?
atunci eu o să fiu conformist. Mhm. Când toată lumea se îmbracă în blugi, am un prieten foarte bun care e un mega rebel. A făcut niște nefăcute groaznice. El vine întotdeauna la costum, o garoafă la butonieră, îmbrăcat țipla. Zici că arată ca un dandy din anii 30. Și zic, bă, dar tu erai panchist, erai și... Uite-te, toți sunteți în uniformă. Toți sunteți rebeli. Mama voastră conformiști. Am văzut o revistă, Death Against the World, parcă se chema, cu, deci o revistă creștin-ortodoxă care avea o estetică super punk. Și după am stat și m-am gândit, la ora asta e cea mai punk chestie. Punk is monk. E o chestie, Sfântul Da, da, Munte. da, da. Și în America e trendul ăsta. Da. Sunt unii, mănăstirea Sfigmenu, în Sfântul Munte, care au o chestie ca de pirați. Ortodoxia e Thanatos. Da. Ortodoxie sau moarte. Și au fost preluați de alții din America. Și că acum e un mare reviriment în rândul tinerilor cu ortodoxia, pe care eu o văd ceva foarte masculin. Nu e chiar, că așa o văd ei, dar nu e chiar asta despre asta. E vorba de asta. Bine, măcar că ajung la biserică, într-un fel sau într-altul. Și de acolo au venit că călugărul e un rebel în fața lumii. E chestia asta. Că Literalmente, da. Nu e ca lumea, urmează pilda lui Dumnezeu. Și atunci a trăi în lume ca un om religios înseamnă a te revolta împotriva lui. Dar nu în sensul ateu al revoltei, ci a fi diferit. Și atunci îi spun că ei sunt panchiști. Sunt adevărații anarhiști. Da? Dar e un trend. E un trend să vedem ce se va întâmpla, să vedem cât o să reziste oamenii ăștia în biserică, că totuși cu postul și cu rugăciunea și cu... E mai complicat. Vă dacă e autentic sau nu. Da, dacă ei se conectează în mod real la adevărul vieții comunitare creștine sau doar e o modă sau o reacție față de societatea pe care o că ce chestie. prevăd, ei văd societatea lor ca fiind falsă. Și e de multe ori. Este, frate. Adică, îți dau un singur exemplu. Băi, tată, cum Dumnezeu vine Evanghelia prosperității? Adică, băi, frate, deci moare ăla sărac, vai de capul lui, vorbește numai de văduve și orfani și tu spui că a venit ca să îți crească ție Crească banul în buzunar, să facă bani. Normal că dacă îi auzi pe oameni, te gândești de 3 ori, băi, stai o secundă, ce e asta? Da? Dar atenție, asta nu înseamnă că la noi nu e la fel. Țările și la noi foarte multă lume critică anumite aspecte ale vieții religioase. Da? Și își doresc ceva mai autentic. Da. Atunci, și asta e adevărat, nu? Cea mai autentică viață creștină, între ghilimele, cea mai riguroasă e cea monahală. Fac și țin. Nu? Sunt competitivi, sunt competitori. Și sunt competitori între ei, adică sunt de performanță. De performanță. Dacă ăla nu mănâncă carne, nu mănâncă nici ei. Dacă ăia stau, beau, nu știu ce. Adică e o competiție între ei, între asceți. Nu știu în ce măsură asta este esența creștinismului, dar... Nu e. Da. Dăm closer-ul? Da. Vă mulțumim că ați venit. Asta este... Mulțumesc eu, a fost o reală plăcere. Da, a fost un episod diferit și să sperăm că v-a plăcut. Dați like, asta e... Dați like, share, de toate. Bitcoin, lăsați Bitcoin-ul să vină către noi. Wallet-ul de Bitcoin jos. Așa, exact, da, avem portofelele. Facem un wallet comun, că pe wallet se vede care bani intră și nu o să poată să zic. Da, și o să fie așa ca la anumite nunți. Da. Va fi cu strigare, fără număr și care o dați mai mult, noi o să vă strigăm și în următorul episod pe Twitch. Facem live stream din... live stream. Cum ar fi la o oră? Să vină acolo cu o cameră și să se audă donațiile pe oră. Da, ca în TikTok. Cadouri. Dacă faci nici, vei multe cadouri. 10 euro de la bossul filozofiei. Și să zică tare, ce vorbești, bossule, că nu înțeleg nimic aici. Ontologie. Deci eu în calitate de ayatollah al metafizicii. Ăla. Super, da. Mulțumim de... La revedere tuturor.